Bună seara tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o citire mai specială, mai particularizată, să spunem așa, o citire în trei variante, Templul Destinului. Este o citire destul de complexă, care poate dezvălui lucruri despre trecut, despre prezent și despre viitor. Vă invit așadar să alegeți una dintre cele trei variante. Voi face în trei variante ca să fie și mai mult particularizată citirea. Varianta verde este numărul 1, albă numărul 2, roșie numărul 3. Am să încep cu varianta numărul 1, piatra albă. Haideți să vedem ce poate dezvălui această etalare specială, Templul Destinului. Am să încerc să o fac așa mai, să vedem dacă reușesc să așez cărțile așa cum mi-am propus. Și să-l dezvolui așa una câte una, 2, 4, 5, 6. Trebuie să-i fac și loc să se vadă. Așa. Ei, da. Așa arată Templul Destinului. Și acum să vedem cum le voi dezvălui. Ce interesant. Ce interesant. Dragile mele, dragii mei, voi aici la trecut. Am dezvăluit întâi partea trecutului, să spunem așa. Voi aici la trecut ați avut mari probleme, mari probleme, chiar dezastre, pagube, faliment, vrăji, intrigă. Au fost și în căsnicie, ați fost trădate în căsnicie sau într-o relație foarte bună de familie sau chiar de dragoste. Nu văd că ați avut mare dragoste voi aici. Adică dragostea poate a fost din partea voastră, că din partea partenerului ori a fost o ție trădare, ori a fost o gelozie, o relație toxică, o relație puțin abuzivă, o relație de control aici sau sub influența poate și a unei terțe persoane. Voi v-ați bătut mult aici, vă văd la trecut că v-ați bătut mult ca să scăpați de cineva care poate vă crea șicane, probleme. Ați avut și o problemă de sănătate, dar această problemă de sănătate n-ar fi trebuit să fie. Ea pare mai mult forțată, cum ar veni oricât te-a supărat cineva foarte tare și te-ai îmbolnăvit, oricât ți-au făcut ceva și te-ai îmbolnăvit. Deci ai văd ca și cum ai avut, poate, nu știu, ți-a dat ceva să mănânci care nu trebuia și știa, pentru că a vrut să te aducă într-o situație
Dar ai avut aici pentru o casă, poate, văd aici că gelozia, invidia și aceste răutăți au ținut poate și legat de o schimbare, de o noutate, de o casă. Da? Deci ați fost într-adevăr pentru gelozite pentru o căsătorie. Da, asta a fost pe trecut. Da, pe trecut ați avut multe probleme, să știți. Foarte multe probleme. Foarte, foarte multe probleme. Deci trecutul vostru aici a fost... Nu e că n-ați avut și reușite, dar pot să spun că ce a fost mai rău pe trecut a fost. Într-adevăr, ați avut și boală, invidie, gelozie, trădare. Ați avut și iubire, dar... Iubirea asta a voastră n-a durat mult, să știți, nu pare o iubire de lungă durată, pare o iubire poate inocentă, la început poate a fost într-adevăr o poveste, o idilă, ar fi putut duce departe dacă nu intervenea această intervenție a unei femei, văd aici a unui bărbat gelos, invidios sau un șmecher, cum ar veni, care cumva ori pe voi a încercat să vă tenteze ca să vă strice relația, ori pe el. Deci, într-un fel sau altul, s-a intervenit în această relație. Dar la voi e foarte posibil să se fi intervenit și prin vrăji, prin farmece, sau ați avut de-a face cu o persoană, poate chiar certată cu legea, sau intervenția acestei persoane, o văd, deci o persoană, cineva care v-a sabotat, a vrut să vă țină într-un control. Aici văd deci un trecut dezastruos pentru voi, în ciuda faptului că ați avut și reușite, pentru că v-ați bătut voi pentru ele. V-ați bătut voi, ați sperat, v-ați făcut, ați avut căuta soluții, idei, dar ați fost mereu, ați fost într-adevăr poate cu un pas înaintea unor situații, ca și cum ați prevenit, că ați fost, văd, sigure pe voi totuși, tot timpul ați căutat o noutate, tot timpul v-ați înnoit, tot timpul ați schimbat ceva, n-a mers asta, ați făcut altceva, n-a mers cealaltă, ați făcut altceva, dar ați avut multe discuții, certuri, provocări, să zic așa, parcă pas cu pas, nici nu scăpați de una, dădeați de alta, nici nu scăpați de una, dădeați de alta. Pentru că nu vă lăsau dușmanii, deci nu vă lăsau. Interacționați cu niște persoane care parcă zici că atunci când intrați în raza lor de, să zic, de vedere, imediat ele interveneau să facă ceva. Ori erau orgolioase și vreau ele să demonstreze că sunt mai bune ca voi, că n-aveți voi ce căuta acolo sau că încercau să vă conțină sub un control, vă considerau naive, vă dați, poate ați avut și copii și parcă și de copii dezamăgite sau ați făcut copil de tânără, cum ar veni, și asta v-a adus și discuții în familie sau, mă rog, între... Văd aici ceartă, împăcare, ceartă, împăcare, chiar poate divorț. Dar divorț cu scandal sau divorț cu multe dureri, ați rămas cu multe răni în urma acestui divorț, să zic așa. Și în prezent totuși să știți că văd că puteți avea soluții, idei, poate mai apărea pentru voi chiar o nouă dragoste, o nouă șansă. Dar să știți că trebuie într-adevăr să vă zbateți, să clarificați ceva legat de o dușmancă și de cineva gelos. Și să evitați contrarietățile, să intrați în certuri, în polemici, cum ar veni. Trebuie să văd aici că iubirea joacă un rol important, să iei decizii înțelepte cu cine îți petrești timpul. Într-adevăr, pentru că să știți că în viitor puteți avea mari schimbări. Chiar o căsnicie nouă, poate, sau mă rog, o căsnicie care apare cu cineva cu care poate sunteți acum în acest moment, în prezent, pentru că în prezent vă văd aici într-o noutate, într-o relație, pe unele dintre voi care sunteți într-o relație care nu ea poate apărea, dar ca să apară și să fie, să zic așa, terenul propice, trebuie să clarificați, să evitați ceva, să faceți o schimbare, să căutați să luați o decizie înțeleaptă, să vă eliberați de această persoană care apare și bolnavă cumva, de control sau de gelozie.
și văd că prezentul vă poate aduce foarte mare, chiar aveți noroc să știți, chiar mare noroc puteți avea, ci în prezent aveți o mare oportunitate, un mare noroc, dar pentru viitor să știți că într-adevăr trebuie să, deci de aceea trebuie să curățați terenul. Pentru că acum în prezent aveți o oportunitate, dar să nu vă culcați pe urechea că trecutul nu poate apărea din nou sau, mă rog, situații similare cu cele din trecut. Adică trebuie să vă puneți în siguranță. Acum apăreți într-o siguranță sau există aceste șanse de a vă pune în siguranță, de a primi bani, de a avea o prietenie, de a pleca într-o vacanță, de a avea un serviciu. Văd că aveți noroc de un serviciu. Cineva vă regretă sau veți auzi poate și de cineva care trece printr-o despărțire, separare. S-ar putea să vă caute pe unele dintre voi cineva din trecut. Trebuie să luați o hotărâre înțeleaptă că dacă vă caută cineva din trecut care v-a făcut probleme, șicane, care v-a făcut să suferiți, v-a creat pagube și așa mai departe și voi mai dați o șansă, văd că s-ar putea să intrați din nou în dușmănie sau să apară iară regrete, iară discuții, trădare. Deci văd aici că în viitor poate apărea totuși o situație dușmănoasă din cauza unor bani. A unor, poate chiar și a unei relații. Da, deci veți avea de ales în relații. Nu este că relațiile sunt, nu ai pe cine să alegi, dar într-adevăr ești cam dușmănită ca persoană. Că de o femeie, că de un bărbat, aici ține puțin și de anturaj. Asta este. Deci, templul destinului aduce, acum în prezent, este ceva extraordinar care se petrece, dar trebuie într-adevăr să fii prudentă. Prudentă pentru că în viitor se pare că există energia unor persoane, unei persoane cel puțin, care pare și vicleană, și perversă, și dușmănoasă. Ea e și superficială într-un fel, dar e periculoasă pentru că e răzbunătoare, pentru că, să vedem. Deci, cine a fost gelos pe voi a fost cineva chiar din relația de cuplu sau din familie, foarte gelos pe voi, un bărbat, văd aici. A fost aici gelozie, poate invidie și din cauza ideilor, deci din cauza genialității voastre, talentele voastre, să zic așa. A încercat să vă blocheze sau, mă rog, a vrut să vă facă să vă strice. Cum ar veni aici, văd așa o situație în care, ca și cum când voi aveați o idee, vă sabota, vă punea piedici în această idee. Nu că nu i-ar fi plăcut ideea sau că n-ar fi fost bună ideea, ci pentru că nu venea de la... Era vorba de gelozie, era vorba de invidie. Dar chiar a propriului partener sau cineva din familie. Deci cumva v-a criticat sau că nu v-a ajutat când putea să vă ajute sau aici pot fi și astfel de situații. Veți avea noroc. Norocul e să știți că cum vi-l faceți voi, dar într-adevăr trebuie să alegeți înțelept. Văd că norocul vostru ține și de evenimente, petreceri sau printr-un eveniment pentru o petrecere puteți avea un mare noroc, un dar ceva. Dușmanul acesta cine este? Este cineva de care poate v-ați despărțit sau e singur. E un bărbat care are el o mare ceva, o pierdere, o pagubă. El își dorește, cine e acest bărbat, ar putea să fie cineva care vrea ceva pe interes, cum ar veni. Orică vrea o relație cu... Deci în viitor poate apărea cineva care să-și dorească cumva să profite printr-o relație. Ori e vreun fost care vrea să se întoarcă înapoi, ori apare altcineva care el a trecut și el printr-o problemă de despărțire și vrea să-și facă să se reinventeze cum ar veni prin voi. Și de aici o să apară discuții pentru că s-ar putea să nu fie sincer. Ține de voi dacă veți face o relație sau nu cu această persoană. Poate fi și pe profesie, carieră și va deveni cumva răzbunător pentru că orică sunteți voi mai bună ca acea persoană, orică
și vă consideră o rivală, orică, sau rival, orică e vorba despre o relație care ar vrea să aibă cu voi ceva, el poate fi deja într-o altă relație sau îi place așa să fie, cum ar veni să aibă, să aibă relații la servici cu colegii, cu persoanele care sunt în subordine și dacă nu-i dați atenție, nu-i faceți pe plac, atunci ar putea să vă facă șicane, să vă dușmănească. Aici poate chiar să fie și un stalking, să vă urmărească, să vă hărțuiască, vă dea aici o hărțuire. Trebuie să fiți cu speranță, să gândiți pozitiv, pentru că să știți că ceea ce urmează să vină pentru voi este foarte pozitiv. Deci, ce așteptați voi să vină, un rezultat, o reușită, o împlinire sufletească, un dar, ceva, un drum, va veni. Dar trebuie totuși să rămâneți într-adevăr cu prudență, pentru că aveți parte de răutăți în jurul vostru, da? Deci răutăți, poate și din cauza altor persoane rivale mai tinere, noi apar noutăți, adică apar mereu alte persoane noi. Și cum apare ceva nou, cum începe rivalități, cum încep rivalitățile. Deci ce vă faceți voi cu mâna voastră, cum se spune, se cheamă ceva sigur. Deci puteți avea și consolări, dar nu vă faceți iluzii, pentru că deci este pentru voi, ca să fiți bine în viitor, trebuie să fiți înțelepte, foarte clar. Pentru că viitorul vă aduce și lucruri foarte bune, cel puțin acum în prezent. Există o energie atât de pozitivă încât dacă veți ști să folosiți această energie, în viitor vă poate aduce, chiar dacă nu veți avea, să zic așa, totul, numai lapte și miere și nu toată lumea vă va iubi sau nu veți avea succes în dragostea care o aveți, care o doriți, veți fi consolate pe altă parte, adică veți fi în siguranță, veți avea ce vă trebuie, dar vă veți despărți de persoanele care, cu siguranță în viitor asta văd, că vă veți despărți de persoanele care sunt superficiale, dușmănoase, egoiste, nesincere și vă veți consola cu munca voastră, poate și cu singurătatea, depinde. Deci, la voi aici depinde, să știți, nu rămâneți singură decât dacă vreți, dar ca să aveți o relație cu cineva, trebuie să vă mutați în altă parte sau să căutați energia unor persoane din lumea bună, persoane de bine, cum ar veni, într-adevăr, din lumea bună, domn, gentleman, cum se spune, doamne și domn, persoane adevărate, personalități, persoane care poate au și funcții, au și o stabilitate financiară, dar au în primul rând niște principii, niște valori, o educație mai specială, mai sănătoasă, într-adevăr, persoane serioase, credincioase, fidele, persoane de bun simț, persoane cu studii superioare, aici pot fi persoane care au studii universitare, postuniversitare, deci nu persoane obișnuite, ca să puteți fi într-o reușită. Dacă vă mențineți într-o energie a unor persoane, că pentru că voi păreți cumva cam singuratici, cam fără prea mulți prieteni, din trecut ați avut sabotajele astea și unii dintre voi chiar din propria familie, să știți, poate din cauza partenerului sau a fost rivalitate în neamuri, cum ar veni, și asta a stricat cumva relația, cumva v-ați înstrăinat, v-ați separat, văd aici că au fost și hoții, trădări, gelozii, singurătăți, despărțiri, pierderea cuiva, poate litigi legate de moștenire și asta a dus la. Deci, asta este pe templul destinului, la această variantă. Haideți să vedem la varianta numărul 2. La varianta numărul 2, varianta pietrei albe, ce aduce templul destinului?
Așa, haideți să vedem aici ce au și voi. Cum se așează ele pe trecut? Deci, bine ar fi să fie ce a fost mai rău, să fie la trecut. Vă dai și că și la voi ați avut pe trecut. Pe trecutul mai depărtat, să zic așa, mai apropiat. Să vedem, mai apropiat, mai îndepărtat. Mai îndepărtat, ați avut și voi o pierdere, o pagubă, un incendiu, un accident, poate chiar și legat de o vacanță sau din cauza vremii, cum ar veni să fi dus în vacanță undeva unde vremea s-a stricat și v-a creat o pagubă sau un incident, un accident, ați pierdut ceva, dar ați avut și voi a suferi parte de o hoție, de trădare, sau nu neapărat trădare, cât poate o hoție care a ținut legat de muncă, de profesie, carieră, poate și într-o altă țară, aici, de o dușmănie, când ar veni, ați fost urmăriți, urmărite. Da, ați avut, să știți, și reușite, foarte mari reușite ați avut, legat poate chiar de studii, ocazia de a ajunge într-o funcție, de a conduce, de a avea reușite, dar din cauza invidiei și geloziei și voi ați pierdut. Deci să știți că voi aici puteați face carieră foarte frumoasă sau ați făcut, ați avut putere, ați avut afacere, ați avut poveste și de dragoste, poate legat de. Dar ați avut vrăjim dragoste, uite, vrăjim dragoste, să știți. Deci voi petrecut aici, dacă v-ați despărțit, s-a produs o schimbare, ați pierdut, cum ar veni aici, posibil la unul dintre voi și au fost vrăjim dragoste și din cauza unei rivale care aici s-a produs schimbarea și ori să partenerul a avut și el niște pagube, pierderi, ori v-a trădat, ori voi ați avut pierderi. Deci aici au venit cum ar veni simultan pierderile acestea și din cauza vrăjilor. Care vrăjilor au fost mai mult pe dragoste pentru cineva, orică aveați cu cineva de la servici vreo relație care el avea și el mai fusese cu cineva. Da, vă dai și că a fost o noutate în dragoste și multă gelozie, și pagubă, inconstanță în dragoste și păreri de rău, adică a și regretat. Da? Deci a și regretat. În prezent, în schimb, dacă clarificați voi ceva, poate și pe sâmbătă și voi aveți noroc în prezent, deci e extraordinar ce energie este în prezent. Dar trebuie să vă clarificați ceva pe sănătate. Pentru că aici poate să vă întristeze sănătatea cuiva sau sănătatea voastră. Văd că aveți niște petreceri, niște evenimente, niște daruri, niște ocazii foarte favorabile, dar trebuie să clarificați ceva pe sănătate, să nu neglijați sănătatea sau o relație cu cineva. Pentru că în viitor și voi veți avea consolare, daruri, dar cum să zic, o să regretați ceva, pentru că ce a fost la un moment dat nu o să mai se poate să mai să fie, pot apărea discuții, certuri pe profesie, carieră sau pot ține și de societate. Există aici cumva trebuie să fiți mai atente ca doamne, poate voi, mai ales care sunteți poate mai tinere, cu cine interacționați, văd care are legătură și cu o prietenă, pentru că pot fi niște abuzuri. Deci poți avea niște probleme, poți avea ori pierzi o prietenă pentru că ea devine prea dură, prea exigentă cu tine, nesinceră, n-aș putea să spun cât critică, are totuși niște secrete, ori intervine ceva aici, poate ține și de religie. Deci în viitor aici pe religie poate fi o discuție care nu te înțelegi tu cu niște prieteni și tot așa trebuie să te bazezi pe tine. Te vei noi cu ceva, văd aici, nu știu, poate că vei schimba cariera, profesia, dar totuși apare o hărțuire. Depinde unde să vă duceți, că aici la voi poate apare oportunitatea să plecați undeva. Dacă nu sunteți deja undeva și acolo să apară niște situații care să aducă puțină hărțuire, mă rog, duritate, contrarietăți, neînțelegeri, rivalități. Da, mare dușmănie ați avut, să știți. Poate cine această femeie, poate să fie sau bărbat, poate fi vorba și de persoane certate cu legea sau au vrut să vă aducă într-o situație, să vă facă să pierdeți totul, să rămâneți într-o pagubă.
Probabil a fost și legat de o sarcină, ceva, sau să pierdeți o sarcină. Ați nu și de mama prietenului, iubitului, soțului vostru, văd. Da, pentru că aici cumva el n-a fost sincer în ceva. N-a fost sincer în ceva. A fost puțin mai... și-a făcut iluzii sau a fost puțin așa mai... a crezut că îi va fi doar o aventură și din aventura asta, de fapt, poate a devenit ceva serios. Și atunci a intervenit și mama sau, mă rog, o persoană mai vârstnică, văd aici. Ai să opus discuțiile și pentru o moștenire sau pentru o nouă casă, pentru un nou serviciu, pentru o profesie, pentru o afacere de familie, cum ar veni. Aici pot fi și chestiuni cum ar fi afaceri de familie, da, unde acolo au intervenit apoi și vrăji farmece în dragoste, pentru dragostea cuiva. O femeie bolnavă sau chiar v-a îmbolnăvit. Are într-adevăr legătură cu studiile, cu justiția sau cu chestiuni intelectuale, adică, mă rog, chestiuni de, văd aici un artiște, creativitate, da? Deci a fost aici, ați avut momente sau ați avut ocazii de a fi între persoane în lumea bună, VIP-uri, artiști, da? Și a fost foarte geloasă, foarte, foarte geloasă. Dușmanul ăsta de la drum, deci pentru niște schimbări, într-adevăr, poate și-a dorit să, pentru o afacere sau pentru o distracție, o petrecere, cum ar veni să facă bani, poate din distracții sau cum ar veni, își dorea să aibă o relație cu voi de distracție, să zic așa, mai avea pe cineva și de fapt urmărea să câștige niște bani, să câștige un ceva, a fost cum ar veni un interes. Și într-adevăr, necazul ăsta a venit și din cauza unor rude, rude care poate erau prea avare pe, într-adevăr, ați avut parte de, orică ați avut, nu știu, mamă vitregă, spre exemplu, sau ați pierdut mama sau tatăl și s-a recăsătorit și de aici, într-adevăr, vă deci că a fost și vorba și de o iubită, altă iubită sau voi v-ați despărțit din cauza alteia, care poate fi fost chiar și măritată. Și vă veți căsători, să știți, în viitor. Deci vă veți, dacă nu sunteți căsătorite, în prezent deja este această oportunitate de căsătorie, dar ceva se întâmplă pe sănătate, ora voastră, ora cuiva, și de aceea trebuie să fiți atenți. În viitor va fi o nuntă, o petrecere, fie voi, fie cineva din neam, dar trebuie să fiți prudente, prudenți pe cei care vă fac servicii, într-adevăr, pentru că aveți de-a face cu niște persoane puțin cam periculoase. Deci e un pericol pe viitor care țin de niște servicii care le face cineva sau deci, dar niște abuzuri. Trebuie să faceți voi o clarificare, dar într-un mod înțelept. Dacă cumva veți ajunge sau veți ajunge într-un divorț, într-o despărțire și trebuie să o faceți înțelept cum ar veni, pentru că puteți avea de parte de ceartă, de scandal sau amenințări, răzbunări, să zic așa, pentru că e vorba și de orgoliu, de mândrie, de rivalitate, de dușmănie care o prinde pe voi, persoana de care voi vreți să vă despărțiți dacă ajungeți într-o astfel de situație. Cam asta e din ce pot să spun la această variantă. Haideți să vedem și la varianta numărul 3. La varianta numărul 3, ce poate dezvălui oracolul, templul destinului? Așadar, haideți să vedem. La trecut.
aici. Ce poveste frumoasă ați avut voi în trecut, în dragoste. O familie fericită, dar ați pierdut și voi ceva aici. Ori v-ați despărțit, ori ați pierdut soțul, cum ar veni, sau soția, și ați avut parte apoi și de niște șicane. Văd că ați avut și șanse de a vă căsători sau de a avea o relație cu cineva de la școală, de la servici, cum ar veni, care să vă ajute în carieră. Deci văd aici o dragoste care a fost și legată de carieră sau chiar cu o persoană cu studii superioare, o persoană, ar fi și haină militară, haină de stat, da, că a fost profesor sau că a fost artist sau că a fost inginer sau că a fost militar sau preot, aici poate fi, văd că și credința a jucat un rol important. Ați avut și niște întârzieri pentru că nu v-ați luat voi decizia, cum să zic, lucrul ar fi stat și mai bine, dar nu v-a fost greu să luați o decizie sau el nu s-a decis foarte rapid. Deci voi la trecut ați fost bine, ați avut și voi dușmani, dar nu v-au reușit să vă afecteze foarte mult dușmanii, pentru că ați fost foarte iubite, iubiți, văd aici, dar ați avut într-adevăr pierdere, boală, o boală, ori ați avut o boală foarte gravă, ori cineva din familie. Deci văd aici că asta a fost problema voastră la trecut. În ciuda că ați avut și voi vreun dușman, vreo rivală, vreun dușman, n-au avut ce să vă facă prea mult aici, pentru că voi ați găsit sprijin, ajutor, soluții, v-ați consolat cu munca, v-ați recăsătorit destul de repede aici, poate fi, la unele dintre voi poate fi și o recăsătorire, adică ați pierdut un soț sau o soție, dar la ceva timp distanță ați mai avut încă o soartă, încă un destin, încă o șansă, dar și aici este un risc, să știți că nu ar fi o exclus, aveți, o să vedem ce mi-apare pe viitor. Da, e un risc de gelozie, văd în prezent, de o superficialitate, poate ține și de legat de servici, de profesie, văd aici că te poate întrista, orică pleacă cu serviciu pe undeva, orică, da, poate fi un risc să se întâmple ceva, că e vremea, că e vreo, deci cumva ți-e scris în destin să mai pierzi ceva, minte, înșelătorie, risc de înșelătorie. Da, deci trebuie să tragi tare, uite, risc de a fi rămâne văduvă sau singura. Iar tot de boală. Deci asta e problema. Pentru că poate apărea în prezent. La voi în prezent, în schimb. Deci dacă la primele două variante prezentul era foarte frumos, la voi aici prezent e cam periculos, să știți. Poate ține de vreme, poate ține de gelozie, poate ține de o hoție. Deci cumva sunteți într-un risc. Aici, fie la servici, fie într-o relație cu cineva, el la risc, poate chiar. De aici apare că voi puteți rămâne chiar de două ori văduve, să zic așa, să pierdeți sau să vă despărțiți. E risc acum în prezent și de un faliment sau de o pagubă, de o hoție, să vă ia ceva, să vă... Deci în prezent aveți acest risc să pierdeți serviciul din cauza unei hoții trădări. În viitor o să apară din nou șanse, dar trebuie să fiți și voi, poate mai, să țineți de secrete, să vă zbateți, să nu vă lăsați dezamăgite. O să, posibil și să primiți testament ceva, dar iar la fel trebuie să fiți înțelepte că pentru testamentul ăsta, pentru ce primiți, puteți avea o viclenie, o hoție. Poate de aici apare în prezent această situație, dacă cumva sunteți într-un partaj, divorț, un testament, ceva, despăgubiri de luat, trebuie să fiți atente că s-ar putea de aici să apară situațiile. Da, într-adevăr, ați avut un doliu, o singurătate, o tristețe, un regret sau o despărțire care a fost așa ca și cum ca o nedreptate, ca ți s-a părut o mare nedreptate, ți s-a părut ca și cum ai pierdut ce a fost fericirea, ca și cum ți-ai pierdut cel mai bun prieten sau aici văd o astfel de situație. Aici poți avea o relație în prezent, dacă ai o relație cu cineva, pare că cineva e bolnav de gelozie.
Și ar putea fi o poveste frumoasă, dar din cauza geloziei pot apărea certuri, discuții, schimbări neașteptate, ca și cum se schimbă sau intervine cineva care îl va schimba. O femeie. Deci intervine o femeie, femeie tomăritată și cu copii, văd aici, o femeie perversă. Voi trebuie să vă zbateți sau voi trebuie să vă zbăteți să nu, că ține de fidelitate aici puțin, să clarificați, dar într-un mod poate, cum să zic, într-un mod înțelept să clarificați relația dacă o aveți cu cineva care pare cumva mai gelos, pentru ca să nu fiți într-un risc. Dacă nu aveți o relație, atunci trebuie să fiți prudente, pentru că cineva din gelozie vă poate crea probleme. Fie la servici, fie să vă urmărească, face cineva cine știe vreo fixație pentru voi. Dușmanii aceștia au fost pentru popularitate, să știți, pentru cum ar veni și pe mass media. Ați intrat în dușmanie pentru că s-a scris despre voi, s-a vorbit despre voi. Da? Tristețea, într-adevăr, uite, te poate supăra o femeie te poate supăra, ea poate fi și din anturaj, din vecinătăți, trebuie să știi ce vrei, aici poate ține și de locurile în care te afli, să nu apară niște situații dificile din cauza unor persoane, deci chiar trebuie să fii înțelept, înțeleaptă, pentru că pot apărea în locul unde te afli tu, pot fi acolo niște hoții, niște nedreptăți care să aducă cum ar veni, nu știu, și cum ar fi și o construcție care cineva pentru a-și face interesul său, nu mai ține cont că creează vreo problemă vecinilor, cum ar veni să-și verse cum ar veni să facă un șanț care să-ți afecteze ție lucrarea lui de la casa lui, de la lucrarea lui, să te afecteze pe tine, pentru că el nu ține cont că aici e o hoție, adică face ceva într-un mod incorrect. Și din cauza acestui lucru poți ajunge și tu într-un necaz, să dai de necaz, cum s-a mai întâmplat. Da, nu, a făcut o improvizație, o instalație improvizată și a avut un accident și apoi s-a extins și la cei din jur. Dau un exemplu. Aici pot fi și astfel de situații, nu neapărat că te-a vizat pe tine, ci ai fost ca victimă colaterală, dar pot fi și dușmănii răutăți. Adică făcute intenționat hoțiile acestea pentru tine sau să te păgubească pe tine, să răzbune pe tine, pentru că ține puțin și de idei. Iar cum ar veni să intri în discuții pe niște idei, pe credință, are alte crezuri, alte convingeri politice sau mai știu eu ce. Darurile, văd aici că ai avut parte de daruri, ai niște talente, care în trecut, dacă ai fi fost mai ambițios, mai ambițioasă, sau ai fost și le-ai valorificat, dar totuși cineva cumva ți-a mai pus niște frâne, te-a mai... Văd copiii, aici poate unii dintre voi ați și pierdut și un copil, din păcate, ce ați iubit voi mai mult, la o petrecere sau de o boală, mai poate fi... În viitor poți avea o casă, deci te poți consola, poți primi o casă, într-adevăr o casă nouă. Poți să-ți cumperi o casă, să-ți faci o casă, poți avea chiar o nouă relație. Da, dar într-adevăr trebuie să fii poate mai, aici cumva s-ar putea să fiți și voi mai interesați, mai cum ar veni, mai ascunși, ca și cum ai spune în ultimul moment ce ai de gând să faci, sau vei avea o relație puțin mai practică, mai pragmatică. N-aș putea să spun neapărat pe interes, cât mai... Ești mai practică, mai pragmatică, poate cu cineva care a mai fost și el despărțit, cineva care a avut și el niște probleme, dar care are o situație, ori lucrează într-o instituție, ori are o situație materială bună. Cam asta e din ce pot să spun, dragile mele, dragii mei. Templul destinului, o citire intuitivă, bineînțeles, generală, nu se poate potrivi oricui, luați în considerare ceea ce vă este util, ceea ce rezonează cu voi. Eu vă mulțumesc că vizionați acest video. La revedere, să iubiți și să fiți iubiți!